cu voi despre film, despre cum a fost pentru noi. Sunteți pregătiți să vedeți filmul Sirenele? Cât de mult ați așteptat filmul ăsta? Știți că noi de 4 ani, exact, 4-5 ani, noi lucrăm la filmul Sirenele, aici alături de mine. Este cel cu care am lucrat 4 ani de zile, zi și noapte, dimineață și seară, am visat sirene și am lucrat în fiecare zi. Regizorul și producătorul filmului Sirenele, Răzvan Goga! Și alături de mine sunt și sirenele, Milen și Lena, Maria și Daria. A fost o muncă foarte mare, dar ne-a plăcut foarte mult ce am făcut și ne bucurăm că în sfârșit am ajuns în cinematografele din toată țara. Dacă vă place filmul, spuneți prietenilor voștri, pentru că așa o să vină și mai multă lume la film, iar noi vom face filme și mai frumoase pentru voi. Cu cât vine mai multă lume, cu atât cinematografia românească o să rămână în continuare, altfel o să se ducă la un moment dat. Dar eu sunt sigură că o să vă placă și că o să spuneți mai departe. O să las și pe Răzvan să ne spună câteva cuvinte. Mulțumim mult de tot că ați venit să vedeți filmul nostru și mulțumim părinților mai ales că v-ați luat din timp să veniți cu copiii. Sperăm să vă placă și vouă părinților și vouă copiilor la fel de mult cât ne place nouă. Și să știți că după o muncă atât de mare în spate, chiar simțim că am atins un rezultat pe măsură. Așa că sperăm și că voi o să simțiți același lucru ca noi. Tot ce pot să zic este vizionare plăcută și dacă vreți să facem o poză împreună, hai să facem! O poză și un video, da? Ia să vedem, luăm un telefon. O să strigăm, vreau să strige Constanța să fiți cei mai gălăgioși din toate orașele de până acum. Noi ne apropiem de finalul turneului. Am mers prin toată România. Ok, hai să vedem. Suntem la Cinema City în... Și ne uităm împreună la filmul? Sirenele Constanța, vă iubim pe toți și vă dorim vizionare!